Salutare și bine v-am găsit la un nou vlog. Astăzi o să facem un vlog cu Free Fire, da, după cum vedeți pe ecran, acest băiat m-a omorât din cauza că vorbeam cu voi. Da. Bun. Dacă nu mă aud bine, înseamnă că am dat prea tare jocul. Dacă se aude jocul prea tare, înseamnă că am dat jocul prea tare, dar acum eu nu știu dacă am dat jocul prea tare sau am dat mai încet, da? Că nu știu cum e. Da, ok, dar sper că mă auziți foarte bine și dacă trag, cred că mă auziți, da. Asta e, să dați un like, subscribe, să vă abonați la canalul meu de YouTube, am dat așa un match de încălzire, să sperăm că știți arma mea preferată, AK-47 și să dați, să dați like, subscribe, să vă abonați la canalul meu de YouTube, să facem câți mai mulți urmăritori pentru că am numai 8 abonați și cam asta e, fraților. Să ceapă match-ul. Nu cred că e un bot, dar are sensibilitatea de teleportare. Eu am Buriana, am Gluer-ul, am de revive cu pumnul, da. Dacă vedeți costumul ăsta nu e nicio problemă, pentru că n-am ce să fac dacă mie îmi place așa. Dar să nu scrieți în comentarii că eu sunt un bot, pentru că nu sunt un bot, da? Eu nu sunt un bot, eu sunt cel mai bun om. Da, vreau să facem echipă. Da, și cam așa cum v-am spus, am dat primul match ăsta, l-am dat de încălzire și acum o să dăm un match la bere. Da, de fapt la rang. De fapt o să jucăm mai mulți oameni. Da, la rang o să jucăm în 4. Dacă credeți că de ce le-am dat, adică o să le dau pe mute. Dau de acum pe mute, pentru că poate vorbesc și nu-mi place, vorbesc curând. Și da, cam acesta este contul meu și revin când o să intru un match, ok? Da, cum vedeți, am intrat și eu în avion, fraților. Acum să dați un like dacă vreți să coborâm din avion și o să, da, la Dumnezeu să, oh my god. Am vrut acum să spun că să dăm la Bermuda și da. Revin după ce intru în match și după ce îmi cumpăr o armă. Da, prieteni, după cum vedeți, acum am coborât și eu din avion, dar avionul cam pe acolo. Și am văzut așa o gașcă în partea aceea. Am văzut o gașcă cam puternică, foarte puternică. Revin când o să am o armă. Da, fraților, după cum vedeți, mi-am luat și un acaul meu preferat și acum o să merge după player să le căutăm. După spusele mele, am sărit și eu de acolo și am făcut și o nebunie și am căzut. Da, ok, după cum asta. Campul. Cred că nu mai bine să dar nu-mi place. E bun, nu la fac. Să mergem în căutare de un ceva bun. MP sau tonțul. Da. Seama că trebuie așa. Deci am găsit ceva. Da, magul este unele arme dintre preferatele mele. Dar asta am avut și o... Pe locul 32 cu magul. Mica frică puțin. Nu pot să vorbesc că mi-e frică că am player. Ia uite acolo. Mi-e frică. Hai, bravo! Enemy down here! Am cotul. Mă duc așa încet cu burinița. Și după aia... Da, tot vorbesc încet pentru că tot cred că mă aude. Da, mă duc încet, o să mă duc, prima mă să iau asta, mă duc încet pe la el și după ce o să mă teleportez acolo la el. N-am internet, scuzați. Lulu. Revin că nu o să am internet, ok? Da, dragii mei, după cum vedeți, am recuperat și internetul. Da, ați văzut, da, m-am teleportat din cauza, ați văzut ce am făcut mai înainte, am vrut să dau acolo, m-am trezit chiar aici
Și mi-am luat un loc frumos. Da, o să dăm și noi ceva aici. Nu știu eu, să dau parcă tot dau. Da, să ne rugăm de acest băiat să meargă să ne dea și nou un revive dacă vrea. Aia e, dacă vrea numai, dacă nu vrea, aia e, da. Da, după cum v-am spus, să dați un like, subscribe, să vă abonați la canalul meu de YouTube, să faci cât mai mulți abonați, pentru că am 8 abonați și aș vrea să fac 100 și o să fac un vlog super șmecher. Da, după ce o să vedeți vlogul ăsta pe YouTube, o să-l mai vedeți și pe TikTok-ul meu, eu inimioară tu, da, așa scrie numele meu pe TikTok și scrie facem doar de free fire, adică de prefire vloguri pe TikTok. Și da, o să apare și pe TikTok vlogul acesta. Și cum vă spun, deja a murit un coleg de-al meu, da. Aia este. Da. Cam mai este și da, vedeți, de 6 minute, cred că o să-l fac de 9 sau 7, 8 minute, da, cam 9 sau 8 minute o să fac vlogul de astăzi. Și să dați un like, să vă abonați la canalul meu de YouTube, să apăsați pe clopoțel, să-l dați, știu, deja m-am spus de vreo 10 ori, cred. Cred că mai puțin de vreo 3-4 ori. Da. Să dați un like dacă nu mă auzeam de prima dată, să știți că nu e vina mea. Și este vina lui Joc și lui aparatul care nu știu ce este, care filmează acum și pot să postez pe YouTube. Și da, cam vina lui aparatul ăsta, ce e ăsta care postez acum, care filmează. Nu știu dacă se vede, dar dar eu îl pun așa mai încoace, în dreapta sus, lângă și da, cam acesta a fost vlogul și să începem să luăm arme. Dacă nu mă auzem sau dacă nu mă aud, să știți că mai am un nu știu cum am explicat, încă unul, de fapt încă o aplicație cu M, dar arată M, dar nu știu că M, dar cred că o să fie de folos. Da, mai merge și asta, că și eu am așa. Dar na, să vedem și noi cum filmează această cameră și cam aia e treaba. Dăm drumul la aici. Da, după cum nu v-am spus, pentru că mi-a dat revive botul acesta, dar mă mir de cum mi-a dat revive. Da, după cum vedeți, la un coleg de-a nostru nu a dat revive, da, ok, nu e problemă, că poate dau eu, sau poate. Da, am dat, ați văzut că am dat în sus, m-am uitat ca să văd câte glanțe am la arma. Oh, avem și un drop. Ok. Hai să mă soțesc aici, așa. Nu-i problemă, o să mergem chiar acum la da, l-am văzut. Mă întrebă bănuți. Help me! E foarte bună. Cred că mă ajute. Cred că mă omoară, nu văd. Da, 2 pe mine, cum v-am spus, da, cam atât a fost meciul, deja m-am enervat, cam atât a fost meciul, îmi pare rău, nu o să mai filmez, să dați un like, subscribe, să vă abonați la canalul meu de YouTube din toată inima mea, pentru că, da, o să mai filmez cu free fire, dar astăzi nu mai o să filmez, astăzi, prima dată și ultima oară care mai filmez în ziua de astăzi. Da, nu mai filmez, gata, nu mai pot, deja mă nebunește jocul acesta. Da, și să dați un like, să vă abonați la canalul meu de YouTube, să faci câte mai multe like-uri. Hai să câștigăm și noi cât mai multe like-uri și abonare. Vă rog eu din inimă și hai să facem
până închidem noi încheierea, să ne facem și noi costumate. Dar găim că nu se face. Sau nu știu. Vedem, nu știu, dar poate în filmarea viitoare, eu cred că o să facem. Da, Lolo e veteran ca veteran. Ok, să dați like, subscribe, vă abonați la canalul meu. Pa, pa, fraților!